că totul vine. Ați văzut dumneavoastră, Buddha îi îmbrățișează pe toți. Hristos nu. A mai pus mâna și pe bici. E o problemă. Ați văzut că e intolerant? Când toată lumea răgnește după toleranță, creștinul nu este tolerant, este îngăduitor. De ce spune Hristos? Aștept sfârșitul. Te așteaptă și în păcat. Să te refaci, să-ți revii. Este o minune. Este lucru care ne dă forța cea mai mare. L-ați văzut în biserici, cumva pictat într-o seninătate de Buddha din asta, în chakra 5. Este Iisus Pantocrator, îngrijorat de lucrarea Lui. Îngrijorat. Această veche, de fapt este o stare de veche această carte, în care, cum să spun, creează, dacă vreți, nu va crea niciun scandal. Pentru că știți ce se întâmplă? Românul e obișnuit să fie amorțit. Cum să zic, e obișnuit să acționeze, nu să reacționeze. Un cortex liber dezinhibat a reacționat. A dat o replică. Ca la Mărășești, pe aici nu se trece. Ați văzut, din punctul ăsta de vedere, musulmanii sunt extraordinari. A zis, la mata acasă faci caricaturi. Aici nu. Au și ei sfințenia lor, în momentul lor. Nu intri, și să știți că intimitatea este lucru dat de Dumnezeu. Este sfântă. Nu intri în intimitatea unui om și o modifici tu. Intimitatea poporului român înseamnă creștinismul ortodox. Nu când vii tu în casa mea, ții cont de intimitatea mea. Nu trebuie să fiu eu sensibil la sensibilitățile tale. Eu când mă duc la musulman, nu zic, hai jos cu moschea, cu astea te rog, pun aici niște icoane, aranjăm. Respectul, trăirea creștină, mă fac să nu spun, să nu articulez lucrurile astea. Ei da. Eu trebuie să țin cont acum de toate sensibilitățile altora. Deci ajung la schizofrenie. Vedeți că această lipsă a bisericii trăitoare, pentru că să știți că și biserica are bolile ei, pietismul, bigotismul, ritualismul ăsta. Ce spune zicea Ana Ionescu? Că dacă vrei să ațipești, te duci în ortodoxie. Dar era ortodoxia țipitoare, el a resuscitat credința creștină. Biserica mărturisitoare și ortodoxia trăitoare nu are legătură cu ațipirea asta, cu îngăduirea până la maxim, ci are de-a face cu asemenea replici. Are de-a face cu oameni care răspund, cum să spun, cu o forță tainică extraordinară. De fapt, această carte, o să o citiți, este o încordare. La un moment dat, anumite capitole aproape că vă sar din mână pentru că sunt sufocant de cum să zic, argumentare. Dar altele au o libertate și o certitudine extraordinară. Am văzut la un moment dat capacitatea aproape instinctivă de a racora diferite categorii de public prin povestioarele pe care le creează ca niște intrări de pateric într-un lucru care, cum să zic, este foarte serios. M-a impresionat faptul că, de fapt, la Dan Ion este o convertire. A trecut prin povestea orientală, orientalistică, cu budismul și cu toate celelalte lucruri. Este lucru poate cel mai curat, cel mai onest pe care l-am întâlnit în ultima vreme, în felul în care când descoperi lumea asta, te bucuri atât de mult. De fapt, această carte, dâra de pe ea este urma pe care o lasă, este bucuria lumii pe care a descoperit-o, a lumii creștine. Ea este atât de simplu, este atât de, cum să spun, lămuritoare, încât orice lucru care vine să o murdărească este o impietate extraordinară. Nu uitați lucrul acesta, că Dumnezeu ne privește. Că România a trecut prin, cum zice cronicarul, țară neașezată, prin tragedii sufletești extraordinare. Că noi trebuie să ne refacem. Și ca să ne refacem ca ființă, în toată demnitatea noastră, nu avem decât să privim ca persoane pe Dumnezeu. Nu uitați că acest popor este ca
are o memorie a tristeții și a necazului extraordinare. Chiar fără să trăim martiriul celor din închisori, cei de generația mea au cunoscut ce înseamnă ghidou comunist. Cei mai tineri au cunoscut improvizația asta criminală neocomunistă care ne chinuie din 1989 coace. Este ca, ce am zis și în seara asta lui Robert Lucescu, este ca minunea Sfântului Nicolae când un țăran a plecat cu corabia într-o zi, avea și nevoie să se ducă undeva și noaptea a început furtuni. Și disperat s-a dus pe bordul corabiei să-și ia mâncarea de acolo și ce avea el săracul. Și dintr-un val puternic l-a aruncat în mare, noaptea, întuneric. Și în valuri, singur, a strigat Sfinte Nicolae, salvează. Povestea este uluitoare ca mecanism. Și în clipa aia s-a trezit în casa la el, înconjurat de lui, de oameni, și strigând, urlând, Sfinte Nicolae, salvează. Dar el era în casă. Numai că din apă, din haine țâșnea apă sărată. Acea apă sărată i-a arătat lui de unde venea. Acea apă sărată este memoria tragică a poporului ăsta. Vom intra în comunitatea europeană cu această apă sărată pe noi. Nu o vom uita niciodată. Și dacă vom uita vreodată lucrul ăsta, atunci înseamnă că Dumnezeu ne-a lăsat. N-ai cum să uiți o suferință. Martiriul creștin pe care l-a dat acest neam în perioada comunistă a dat atât de mulți sfinți că putem da cu împrumut. Nu putem intra într-o Europa, să zicem, civilizată din punct de vedere al civilizației, dar despiritualizată, decât cu acest dar pe care ne l-a făcut Dumnezeu. Noi nu am făcut cruciade, noi am fost crucificați. Această crucificare necesită o mărturisire. Cartea aceasta are o demnitate pe care o asigură creștinismul. Cartea aceasta nu are un resentiment. Are o mirare și o uluire la ceea ce se întâmplă în lume. Are o inocență a omului care crede. Și se întreabă de ce mai faceți lucrul ăsta. Se întâmplă războaie devastatoare acum în lume. Omul este schilodit în identitatea lui și în crezul lui. În România asta nenorocită și schilodită a rămas un capital de credință uriaș care trebuie păstrat, că cu asta vom. Când vedeți la actualități se anunță că a trecut în neființă. Au trecut ei în neființă. Au trecut dintr-o neființă în altă neființă. De regulă se trece la cele veșnice. Se separă apă și abia acum vom trăi o epocă de separare. Și vom vedea pe cei care cred în lucrul ăsta, pe cei care mimează și pe cei care apostaziază și se dezic în viteză fantastică. Veți fi martori unor transformări extraordinare. Veți fi martorii și trăitorii unui lucru aberant. Țineți-vă de catargul credinței. Pentru că numai această credință vă poate salva, vă poate întări și vă poate lăsa întregi în fața lui Dumnezeu. Eu cu asta mi-am încheiat, să zicem, prezentarea, așa cum am citit-o eu, cum am gândit-o eu. Dacă dumneavoastră aveți întrebări, dar vreau să las pe Daniel să vorbească, acceptăm, noi așa, o discuție liberă, lămuritoare, vie și niște punct formală și înghesuită în prejudecăți.